lucruri pe care le-am învățat despre mine, despre alții. Le păstram frumos în notițe și m-am gândit să le pun pe toate împreună și să fac un nou episod cu ele. Bună, numele meu este Raluca și bine ai venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. După cum îi spune și numele acestui video, astăzi o să trecem prin 19 lecții de viață care pe mine m-au ajutat să devin mai prezentă și zic eu un om mai bun. Hai să începem. Lecția cu numărul 1. Nimic nu e real. Nici măcar video la care te uiți acum nu e real. Știi prin câte editări a trecut? Câte bâlbâieli și încercări eșuate am avut ca să-mi termin ideea? La fel este și când ți se răspunde cu bine la întrebarea ce faci. La fel este și cu social media. Nu odată mi s-a întâmplat să fiu într-un loc, poate drăguț, dar psihicul meu să fie la pământ. Dar totuși să fac poză la view sau la restaurant sau la farfurie și să pun la story Sunday vibes, inimioară. Fake, știu, dar mulți facem asta. Și tocmai de aici am învățat că nimic nu e real. Așa că acum, atunci când mă gândesc, vai, ce mi-aș dori să am viața lui X sau lui Y, îmi dau seama că eu nu știu ce se află cu adevărat în sufletul lui X sau lui Y și poate faptul că eu am șansa să fiu eu în papucii mei, în pielea mea, e cel mai bun lucru care mi s-a întâmplat. A doua lecție. Să fii bun nu e tot una cu să fii drăguț. De ce să fii drăguț cu cineva pe care abia îl întâlnești? De unde știi că merită? S-ar putea să fie o persoană cu intenții negative și prin bunătatea pe care tu o arăți față de el, devii automat o țintă sigură. Când ești drăguț din prima, riști să arăți ca un people pleaser. Când ești drăguț din prima, riști să atragi către tine narcisiști, oameni care vor să ia de la tine și să profite de tine. Așa că stai cu minte, analizează, vezi cum e și dacă merită persoana aia sau grupul ăla de persoane ca tu să fii drăguț cu ei. Sincer, mai bine ești un pic insuportabil la început și pe măsură ce oamenii te descoperă să zică vai ce simpatică ești, decât să fii drăguță din prima și luată de proastă din a doua. Lecția cu numărul 3. Banii sunt un mindset. De aia oamenii bogați nu respectă un anumit pattern, gen, uite, au bani doar ăia cu facultate, uite, doar ăia cu doctorate, sau ăia care provin din familii bune, sau au bani doar ăia care au avut un mentor, sau ăia care s-au născut la oraș. Nu există așa ceva. Găsești oameni cu bani din toate categoriile sociale și comportamentale, gen oameni extrovertiți, introvertiți, cu școală mai multă, cu școală mai puțină, de la țară, de la oraș, cu suflet bun, cu suflet rău, căsătoriți, divorțați, cu copii, fără copii, din absolut toate categoriile. Pentru că banii sunt aici. În momentul în care tu decizi cu toată ființa ta, băi, eu vreau să trăiesc o viață bună, în momentul ăla începi să ți se deschidă și uși, să vezi oportunități. Știi teoria mașinilor roșii? Dacă te gândești la ele, dintr-o dată o să le vezi peste tot în trafic. Și o să fii, Doamne, câte mașini roșii sunt în lumea asta. Așa e și cu un stil de viață, în cazul de față abundent. Dacă tu începi să te focusezi pe abundență, o să începi să vezi modalități prin care poți să atragi abundența aia către tine. Dar dacă tu trăiești într-o mentalitate de asta, de lipsă, mamă, să țin acolo pentru zile negre, de ce să te aștepți la zile negre? De ce să te gândești la zile negre în primul rând? Când te focusezi pe lipsă, o să vezi și mai multă lipsă. A patra lecție. Schimbarea vine într-o secundă. Uite așa. Ceea ce durează într-adevăr este procesul de conștientizare a faptului că ai nevoie de schimbare. Până înțelegi tu ce se întâmplă cu tine, de ce te porți într-un anumit fel și de ce ar fi necesară o schimbare în viața ta. Asta ia timp. Dar în momentul în care ai avut revelația, schimbarea durează fix o secundă. Decizia că nu mai ești dispus să accepti rahaturi din partea nimănui. Decizia că, băi, eu nu mai vreau să mă mulțumesc cu puțin. Eu sunt un om mișto și merit tot ce mai frumos în viață. Fix o secundă durează să ai aceste revelații. Lecția cu numărul 5. Greșelile, de cele mai multe ori, sunt neintenționate, că de aia sunt greșeli. Dar minciunile nu intră în categoria de greșeli. Dacă vorbim de un adult, și când zic un adult mă refer la un om trecut de 20 de ani, care este în toate facultățile mentale, minciuna pe care el ți-o spune este o alegere. Deci este ceva intenționat. Nu există, n-am știut, dar știi, eu mă gândeam că nu o să te deranjezi atât de tare. Păi dacă te gândeai că nu o să mă deranjezi atât de tare, de ce ai ținut ascuns? Când cineva te minte cu ceva care pentru tine contează, care îți fură energia și liniștea, ai de-a face cu un om neasumat, care nu e dispus să înfrunte consecințele faptelor sale. El alege să picteze imaginea unui om etic, dar de fapt e la polul opus.
alege să bage mizeria sub preș, sperând că nu o să ridice nimeni acel preș. Iar asta nu este o greșeală. Este un pattern care se va repeta în foarte multe situații de viață. Oamenii ăștia sunt nocivi. Stai departe de ei. Lecția 6. Vorbește mai puțin, analizează mai mult. Dacă ești într-un grup de oameni și tu ești cel care vorbește cel mai mult, toți cei din jur vor învăța totul despre tine, iar tu nimic despre ei. Și de ce ai vrea ca lumea să știe totul despre tine? Să știe vulnerabilitățile, temerile, modul în care trăiești. De ce? Cu ce te ajută? În schimb, te ajută ca tu să știi cu cine ești la masă. Pe lângă asta, faptul că o persoană într-un grup caută mereu să vorbească cel mai mult și să acapareze cele mai discuții și să vină cu cele mai multe dume sau glume sau whatever, denotă extrem de multă nesiguranță. Pentru că dacă tu ești o persoană sigură pe tine, de ce să cauți mereu aplauze și validare? Lecția cu numărul 7, și asta e grea pentru mine, nu mai reacționa. Eu, de felul meu, sunt o persoană extrem de sensibilă, prin urmare foarte reactivă. Târziu de tot am învățat câtă putere am dat altor oameni prin reacțiile mele și cât de mult rău mi-au făcut mie aceste reacții. Îmi tăiai fața în trafic, mamă, claxoane, idiotule, tralala, jumătate de zi era distrusă pentru mine, că mă enervam și mă agitam foarte tare. Făceai un comentariu negativ la adresa mea, vai, păi da, ce mai, o săptămână nu mai aveai cu cine să vorbești, pentru că mă gândeam în continuu. Începeam să-mi chestionez toată existența, dar de ce o fi zis aia, dar la ce s-a referit, dar oare așa o fi, dar oare am o problemă, dar dacă am o problemă, ce problemă este? Dar cum aș putea să nu mai am, dar chiar am oare? Sau cu oamenii apropiați, dacă erau lipsiți de respect față de mine, făceau lucruri care știau că mă deranjează, stăteam, băi nene, să scriu paragrafe întregi, romane și să le explic cum ar trebui să se poarte cu mine și de ce trezește în mine fapta respectivă anumite emoții și cum e normal să fii într-o relație sau de iubire sau de prietenie. Doamne, numai când îmi amintesc mai acap. Am învățat că reacțiile nu fac decât să te țină în situații negative, în stări de rahat și lângă oameni abuzivi. Ce dacă ți-a tăiat, mă, nene, unul calea? Poate omul avea diarie, lasă-l să se ducă. Ce dacă îți zice cineva, vai, ce rochie urâtă ai? Păi, dacă aveam și eu o rochie drăguță, cine se mai uita la tine? Sau, vai, ce nas urât ai? Păi, are forma asta că doar așa poți să miros prostia mai bine. Sau, ce nebună și disperată ești. Păi, ok, eu sunt așa, dar tu ce scuză ai că stai cu mine? Nu mai contrazice oameni. Răspunde-le pe măsură sau, dacă n-ai cuvintele la tine în momentul ăla, just ignore. Ce cui pasă? Dă-i încolo. Și cumva asta ne duce la următoarea lecție, lecția cu numărul 8, cred. Nimeni nu te poate răni când tu ești sincer și asumat cu tine. Ce poate să îmi zică mie cineva ce eu nu știu deja despre mine? Ești enervant. Știu că pot fi așa uneori. Ești sensibil. Corect. Ai făcut greșeala aia. Așa este, am făcut-o, dar acum nu mai fac, m-am schimbat. Când tu ești sincer cu propria persoană, nu te mai poate răni nimeni. Pentru că nu mai ești nesigur, nu-ți mai bați cap cu ce gândesc alții despre tine. Tu știi exact ce gândești despre tine și doar aia este relevant în momentul ăla. Știi exact defectele, dar îți cunoști și calitățile. Dar ca să ajungi în punctul ăsta, chiar e nevoie de multă introspecție și onestitate cu propria persoană. Pentru că e destul de greu să fii atât de brutal, de onest cu tine, încât să-ți vezi și lucrurile alea foarte negative și să le accepti. Însă fix această acceptare o să-ți dea puterea în fața celorlalți. Lecția cu numărul 9. Karma is real, dar nu la modul că există un Peter Pan pe un norișor care urmărește pe toată lumea și hop îl vede pe Mirel că a făcut-o pe Ioana să plângă, pac, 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 învârte el de roata aia care se întoarce și o îl face după aia și pe Mirel să plângă. Nu. E chiar logică karma asta, matematică aș putea spune. Dacă tu intri astăzi într-un magazin și furi, probabil vor exista consecințe. Dacă te duci în alt magazin și furi și de acolo, vor exista și acolo consecințe. Poate mai mici, poate mai mari. Orice faci are consecințe. Acțiunile bune au consecințe pozitive, acțiunile rele au consecințe negative. Și bineînțeles, acțiunile repetitive au același rezultat. Logic. Dacă tu faci rău, vei primi rău înapoi. Dacă tu repeți acest rău cu alte persoane, vei ajunge la același rezultat. Mereu. E până la urmă legea cauzei și a efectului.
Sau definiția prostiei, dacă stau bine să mă gândesc, să faci aceleași lucruri în același mod și să te aștepți la rezultate diferite. Cam definiția prostiei asta. Mai departe, lecția 10. Emoțiile. Emoțiile sunt GPS-ul nostru. Așa cum funcționează în mod normal un GPS și îți spune acum la stânga, acum ia ruta asta, aici e traficul blocat și dacă nu-l asculți, brici să te rătăcești sau să ajungi în câmp sau în șanț, cam așa și cu emoțiile. Când simți durere, frustrare, tristețe, e un mod a corpului tău prin care semnalizează că ceva nu e ok în viața ta. Că poate nu e ok jobul la care lucrezi, activitatea pe care o prestezi, relația în care ești sau modul în care gândești. Și emoțiile negative vin să semnalizeze că ai nevoie să schimbi banda, gen. Faptul că simți durere nu înseamnă că ești un om slab, înseamnă că ești un om rănit. Și poți schimba asta prin a înțelege ce doare, de ce doare și cum poți să te îngrijești să nu mai doară. Lecția 11. Diferența între un om bun și un om care pretinde că e bun. E foarte greu la început să-ți dai seama cu adevărat dacă un om este bun sau doar pretinde. Dar e un lucru pe care eu l-am învățat și care am văzut să funcționeze. Un om bun cu adevărat este în general înconjurat de pace, liniște și voie bună. Pentru că, evident, acea bunătate se răsfrânge și asupra mediului său înconjurător. Pe partea cealaltă, un om care pretinde că e bun, dar de fapt are intenții negative, e înconjurat numai de haos, dramă, întâmplări neplăcute, ghinioane, boli, alergii. Pentru că, evident, intențiile alea negative atrag genul ăsta de întâmplări în viața lui. Lecția 12. Durerea este singura care produce schimbări reale în viața oamenilor. Și aici am auzit o chestie foarte drăguță zilele trecute. Motivul pentru care poți vedea noaptea stelele este din cauza întunericului. Orice pierdere, supărare, necaz, eșec, alea sunt cele care te ajută să luminezi părți din tine care te vor face un om mai bun. Ai nevoie de durere ca să poți vedea ce e frumos la tine și ca să poți să te cunoști cu adevărat. Cele mai bune versuri sunt alea scrise din durere. Cele mai impresionante povești de viață sunt alea unde a existat multă durere. Durerea merge mână în mână cu evoluția. 13. Renunță la control. Aș pleca din relația asta sau de la jobul ăsta sau din situația asta, dar ce o să fac mai departe? Păi o să fie aiurea, că o să se întâmple aia și nu o să fac față și nu o să mă descurc și știu sigur că se va întâmpla nu știu ce. Ne focusăm atât de mult să vedem și să controlăm viitorul survenit în urma unei decizii, încât ajungem să uităm de ceea ce contează cu adevărat. Prezentul. Fără să ne dăm seama, încercând mereu să controlăm viitorul, ajungem să trăim un prezent în mizerie, confuzie și teamă. Dar nu ai cum vreodată să controlezi viitorul. E ca un drum pe care vrei să-l faci, să zicem, de la București la Iași. Tu zici, băi, eu nu pornesc mașina și nu apăs accelerația până nu văd Iași în fața mea. Că altfel, de unde știu eu sigur că ajung la Iași dacă pornesc acum mașina? Nu ai cum să-l vezi. Însă tu știi că respectând indicatoarele și mergând pe ruta care trebuie, vei ajunge la Iași. Ceea ce poți vedea sunt doar 500-700 de metri în fața ta, pe măsură ce înaintezi. Așa e și cu o decizie care îți impactează viitorul. Trebuie să ai încredere că vei reuși, pas cu pas, să faci lucrurile să funcționeze pentru tine. Și vei ajunge acolo unde îți dorești. Iar asta ne duce mai departe la următoarea lecție. 14, cred. Să riști pentru fericirea și bunăstarea ta nu înseamnă iresponsabilitate. Înseamnă că ești dispus să ieși din zona ta de confort și să faci lucruri pentru tine și fericirea ta. Se întâmplă uneori în viață să fii nevoit să sari și să te gândești în timpul săriturii ce faci mai departe. Pentru că altfel o să te trezești pe margine, cu un picior în aer și cu unul pe pământ, învăluit în confuzie și teamă. Să sar, să nu sar. Oricum ar fi, și dacă sari, și dacă nu sari, tot vei pierde ceva. Dacă sari, pierzi sentimentul de confort și familiaritate cu viața pe care o ai, sau, mă rog, ai avut-o dacă renunți la ea. Dacă nu sari, pierzi șansa să-ți construiești o viață mai bună, așa cum te gândești tu că meriți. Iar în situații de genul ăsta, singurul lucru care te poate ajuta cu adevărat este încrederea în care tu o ai în propria persoană. Iar asta ne duce la lecția 16. Ca să ai încredere în tine, trebuie să știi cine ești. Ce-ți place la tine, ce nu-ți place la tine,
ce nu vrei, ce vrei, ce accepți de la o persoană din jurul tău, ce nu accepți. Este necesar să te descoperi, fix așa cum ai vrea să descoperi un crush sau un om pe care îl place foarte mult și despre care vrei să știi lucruri, gen cum a crescut, ce provocări a avut în viață, ce blocări, ce anturaj, cum i-a influențat anturajul viața, care e genul lor preferat de oameni, ce hobby-uri au. Când ai aceste informații despre tine și propria ta persoană, vei ști exact cine ești și asta te va ajuta să trăiești foarte autentic, să fii mereu într-o energie bună, să atragi către tine lucruri și oameni care sunt pe același nivel cu tine. Pe lângă asta, descoperind cine ești cu adevărat, te ajută să înțelegi și cine nu ești. Și când ai conștientizarea la cine nu ești, nu vei mai putea fi ușor influențat de oameni toxici sau să faci lucruri care nu sunt pentru tine. Cel mai mult rău, lecția 17, cel mai mult rău nu ți-l fac oamenii, nu întâmplările, ci tu prin gândurile pe care le ai. Ok, cineva îți zice despre tine că ești proastă, dar alegerea să crezi acest lucru este la tine, pentru că tu ți-amintești un scenariu din trecut în care te-ai simțit ca o proastă. Și atunci, cumva, crezi acest om, pentru că tu ai deja experiența asta. Dar nu omul ăla a băgat îndoiala asta în tine, era deja. Cineva te poate răni prin acțiuni, dar alegerea de a rămâne lângă un om este la tine. Dar tu de ce nu pleci? Pentru că te gândești că vei fi mai rău fără acel om. Și atunci, din nou, îndoiala și teama sunt ale tale, nu sunt ale acelui om. Un grup de oameni pot fi răi cu tine, dar alegerea de a mai vedea acei oameni este tot la tine. Pentru că te gândești, mamă, păi ce fac eu sâmbătă seară, că ei vor ieși în oraș și eu nu mai ieși și stau singur acasă și din nou e frica ta de singurătate care te face să te întorci la acel anturaj de oameni care te-au tratat urât. Nu ei te rănesc, tu te rănești. 18. Faptul că ai îndurat suferință, abuz, lipsuri este strict responsabilitatea ta. Nu o să te aștepte nimeni înainte să mori și nici după ce mori cu un premiu și să spună bravo, ai fost o eroină sau un erou că ai acceptat să fii călcat în picioare, că ți-ai sacrificat ani fi lângă oameni care te-au tratat mizerabil și că ai făcut lucruri doar pentru fericirea altora și pe a ta te-ai... Felicitări că ai trăit o viață mizeră, uite aici premiul pentru cea mai îndurerată persoană. Eu nu cred că se va întâmpla asta. Cred, în schimb, că pe patul de moarte o să ai numai regrete și scenarii cu ce ar fi fost dacă aveam încredere în mine. Iar asta ne duce la următoarea lecție și ultima, cred, 19. Poate nu-ți dai seama, dar timpul zboară. Azi ai 20, mâine ai 40 și poimâine 80. Niciodată nu o să ți se pare că e un moment bun să faci ceva pentru fericirea ta, pentru că mereu vor fi alte responsabilități, pentru că sunt mereu alți oameni care au nevoie de tine. Dar să știi că oamenii nesimțiți și egoiști sunt cei mai fericiți la finalul zilei. Dar adevărul e că doar tu contezi și în fiecare clipă e cel mai bun moment să ai grijă de tine și să-ți oferi tot ce ai nevoie. Fiecare clipă e cel mai bun moment să alegi să spui nu la suferință, abuz și lipsuri. Cam atât pentru astăzi. Mulțumesc că v-ați uitat. Sper că aceste lecții să vă ajute și să vă inspire. Dacă aveți recomandări despre ce aș putea să vorbesc în următoarele episoade, vă rog să-mi lăsați aici în comentarii. Nu uitați să dați un subscribe și ne vedem tura viitoare. Pa!